Salutare tuturor, numele meu este LoriGamer88 și astăzi o să vă prezint un nou joculeț numit Survival Island. Acesta este primul meu videoclip, sper să vă abonați și să dați like-uri. De Crăciun o să-mi iau și eu un calculator, o să fac tot acolo așa o serie de GTA 5 și alte jocuri foarte interesante. Am un PlayStation 4, dar trebuie să-mi iau camere, deci e primul videoclip, am zis, hai mă să mă apuc și eu de YouTube să văd cum e și chestii. Și să știți că e foarte interesant, mai ales că la 100.000 de abonați, ceea ce e un număr foarte mare și greu de obținut, puteți primi premiu și să vă duceți tot așa la DreamHack, dar nu contează chestia, astea sunt foarte greu de obținut, în sensul trebuie și de pe telefon, e foarte greu să ai 100.000 de abonați. Dar sper să vă abonați, dați like și vă promit că o să mai vă postez videoclipuri din acest joc și alte jocuri. Dacă îl vreți, tot așa se numește, v-am mai spus, Survival Island, de pe telefon, e gratuit. Și aș vrea, după cum puteți vedea, am o casă făcută, dar nu e terminată, trebuie să fac niște pereți. Și voi face cu voi. Bun, ne trebuie să facem dintre acestea. Vom face 6, să zicem, că nu vreau nici să stăm prea mult. Așa, vom aștepta să se termine și dacă o să nu o să schipesc, că nici nu pot, sincer să fiu, dar nu-i bai, că se face repede. O să mai fac și vloguri, dar să știți că și în vacanța asta, v-am mai spus, o să postez o grămadă de videoclipuri, dar trebuie să mă încadrez și cu temele, că doamna noastră îmi dă o grămadă de teme. Ne-a dat 32 de pagini. Adică, what the fuck, mă, ce asta? Deci, imposibil, frate. Și suntem de-abia într-a patra. Ce vrei, frate, într-a opta să ne dai 7.000 de pagini? What the hell? Așa. Asta durează mai puțin. După ce o să mai trebuiască să fac 4 care da, nu contă. Le face repede. După aceea o să facem și un campfire. Să vedem ceva. Torță și mă gândeam tot așa să îmi fac o armură, căci e foarte greu să te lupți cu animale dacă nu ai o armură. Atunci haideți să începem, să ne poziționăm acești pereți și da, mi se pare că aici mai avem nevoie de 2 pereți, așa că o să facem repede 2 de ăștia. S-a făcut unul, hai cu al doilea. Bun, s-a făcut. Acum hai să băgăm 2 pe... Seriously? Mai trebuie unul de la... Știi, mi place în jocul ăsta că... Da, nu prea... Da, îmi place și nu-mi place. Copacii nu... Sau orice nu se pierde. Adică, chiar acum dacă ai să stau un an de zile să stai copacul ăsta, nu pățește nimic, absolut nimic. Deci, stați să mai ceva. Bun. Și dacă vă luați jocul, vă recomand să nu vă duceți foarte mult la explorat la început și să vă faceți baza, că voi să începeți de acolo, de la plaja aia, să vă faceți baza aici, că sunt, vedeți, sunt capre și nu vă atacă și vă dau o grămadă de resurse. Dacă vă duceți
acolo unde dau cu toporul, o să fie lupi, iar din lupi o să puteți să vă faceți, din blan adevărat, puteți să vă faceți armuri, deci, da? Deci, practic, voi cu blan de lupi vă faceți asta. Adică vă faceți asta de aici. Și cu capra vă faceți asta. Da, asta. Și puteți face armură, asta e cea mai grea. Bine, o să-mi fac momentan capul, că e destul de greu să mor lupii. Sau, nu știu, pantaloni, nu știu exact. Da, vom vedea. Așa nu o să dureze foarte mult acest videoclip, că e primul. Tot așa, sper să vă abonați și vă promit, dacă văd că merge treaba și că vă plac, că o să primiți alte videoclipuri și chiar nu o să mă las de serie dacă văd că vă place. Tot așa, mă numesc Lori Gamer 88 și sper să, da, poate am repetat de pământ, dar sper tot așa, sper să vă abonați. Bun, acum stă să se termine acestea. Bun, s-au terminat. Acum hai să facem 3 pereți. Da, 2 pereți și... Da, nu dacă merită să fac un campfire, dar... Na, hai să o lăsăm așa. Îl voi face și după aceea vom pleca să luăm niște lupi. Să vă luăm niște lupi. Punem așa. Să știți că jocul e destul de complex. Nu e foarte greu. Așa am făcut. Și o să... Și... mâine o să vă fac o... După școală o să vă fac un episod cu un joc numit PewDiePie Tuber Simulator. Tot așa, nu o să iau de la zero, căci e foarte mult de muncă, dar n-am level foarte mare, că se face destul de greu levelul acolo. Și e un joc e foarte drăguț, practic. Vorba e că tu te dă la început într-o cameră și tu trebuie să faci tot așa, să te apuci de YouTube și practic tu trebuie să faci filmulețe. Și tu trebuie tot așa, trebuie să-ți upgradezi skin-urile, să-ți cumperi chestii noi ca să faci level și chestii de genul ăsta. Bun, având în vedere că mi-am făcut cea mai bună armă, văd deja un lup, dar o să fac o șmecherie. Am arbaleta, și pun și săgeți, 7 săgeți. Și nu vreau să mă... Dai lup. Nu vreau să mă moare din prima, așa că o să-i fac surprise, motherfucker. Bine, totuși nu-i dă prea mult damage, dar e nasol că te lovește și el. Trebuie să ai mare grijă. Tu lovești odată și el te lovește pe tine. Dacă n-ai grijă. Hop, m-a lovit. Hop, nu m-a lovit. M-a lovit. Bă. Așa. Mamă, câtă carne am. 36 de bucăți de carne. Acum hai să caftăm una de asta. O să dureze ceva. Dar nu-i baie. Gata, s-a făcut bun. Acum haideți să facem și una de asta. O să face foarte repede. Cum puteți vedea, asta să mănânc ceva, că caracterul meu este foame. Așa. Și să-mi fac armura.
Da, asta durează puțin mai mult, căci totuși e cu armură până o craftează. Dar, da, nu spun o dată, poate a spus de prea multe ori să vă abonați, căci vă promit că mai fac videouri. Dar eu zic că cam atât pentru acest episod. Pa, pa!